O să ne jucăm Pillars of Fortune. Intrăm pe serverul nostru preferat, CubeCraft. Și ne ducem direct. Nu știu cum am văzut în spațiile portalului acesta, dar hai, intrăm pe Pillars of Fortune. Și întrebăm. Așa, dacă este o hartă așa, am dezvoltat o tehnică ideală. Deci, trebuie să fac plancuri. Ați înțeles care este tehnica? Mamă, plancuri multe. Deci, acolo... Oh my god! Oh! Nu. Așa. Ne doru. Deci. Așa. Bloc. Pot. Nu. Deci, asta e prima tehnică, să fac un scale-uri. A doua mea tehnică, parazitare. Se numește parazitare. Mă parazitez acolo. Nu! Ce? Stai! Băi, o mers. Tehnica parazitare o mers. La mapa asta e cel mai bun să folosești tehnica parazitare. Așa. Mă parazitez la ăla. Ce drăguț! Mai întâi să mă regeneri. Ăsta știe tricul cu... Asta acoperă unul din ăsta și crezi că... știe tricul. Nu. Și în locul 7. Eu nu mă opresc de filmat până nu iau locul 1. Până iau locul 1 mă opresc de filmat. Să fie ca un fel de challenge. Cum zic arabian sau ordean. Ale. Deci și sunt particule acolo. De la sensor. Bucancuil. Așteaptă, băi. E ziua ta, mămico. Dar ți-am adus dragostea. Și mămico. Bătut. Parazitare. Oalul ăla. Deci, pe harta asta
Duceți-mă. Deci toată lumea să arunce data. Cum am așteptat. Vroiam să dau un nou să cadă. Am un face skate. Deci, folosește aceeași tehnică. Dar eu am inventat-o. Nope. O fac de râs. Ce se întâmplă? Oh my god, asta e cea mai bună. Nu am reușit. Tehnica parazitare nu a mers. Sunt alte moduri. Primul mod este atacant. Sigur, sus și ataci. Doilea este parazitare, sari. A treilea este defense, adică... Ce fac astea? Vreau să știu. Ce-s de prost? Dar dacă ne intram... Cineva alege shuffle. Nu? Return to lobby, asta nu vreau. Ziua ta, mămico, dar s-a dus dragostea. Voting map mood. Deci, o să merg în defense. Defense parazitare. Merg în defense parazitare. Hello. Am un banner. Shard. La cine să mă duc? Am un obsidian. Shulk Catalyst. Deci, și ne-au rămas 6 playeri. Atac. Nu-ți bun la dropări deloc. Așa, deci nu mă las până nu iau locul întâi. De la cine m-a parazitat? Aici cel mai bun e să defense. E parazitare. 100%. Troll face quest. Shit. I-am luat locul. Mama mia. Mă duc. Nu pot să pierd așa oportunitate. Du-te! Nu! Ai, bă!
Să fac săritura. La pe Iudo! Nu! Îi nend. O să nu o să merg defens, dar o să fac un scale down. Adică blocurile. Am un fan. Blul. Nu s-a așteptat la... Du-te! Nu! Nu! Să fac un skill down până acolo. Ai s-a aruncat. Scrie, but don't fall down. S-a aruncat. O să fac claciu. No! You little shit! Nu! Zi! Nu! Cum nu a ajuns? Void! Ah! O să fac uite. Noci. Bă, dacă ăsta e noci, atunci eu sunt medic. Dacă ăla e noci, atunci eu sunt medic. Fac cu vainul. Nu! Pot să fac cu vainul. Problema e că eu niciodată n-am reușit să fac un scale down în viață. Shit. Eu chiar niciodată n-am putut să fac un scale down. Deci o alege shuffle. Nu putut niciodată să fac un scale down. Sincer. Nu, am vrut să fac ăla. Am vrut să fac un clutch. Dacă am ceva să fac un clutch, eu sunt cel mai fericit. Știi? Fac scale down. Nu mă interesează cât de lung e, până nu eu locul întâi. Nu opresc. 13 minute de amu. Nu o să mă duc pe acolo. E prost. Ha? Holy moly macaroni. Hai, cine bun. Nu. E un prost ăsta. Uita, mămica. Nu. Cine? Nu. Aha. Fac scale down, nu mă interesează nimic. Dacă vine cineva, încep din... Ei, fete. Popscorks. Aleluia, un bloc. Baked potato. Parrot. Parete, zbori parete.
Nu sări parete. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Am apăsat de 50 de ori. Am apăsat de 50 de ori, băi. Mă duc pe... Nu? Play again. Vreau să fac un skill down. Dacă fac un skill down, mă duc înapoi și încerc să fac, să fiu... aici pot. Dar numai nu lavă și short sau void. Iar paptul cu răsfrut. Arată ciocolată, sincer. Nu! Puteam să fac un clutch. Cu ăla, băi. Nu-i void. Asta înseamnă că pot să fac un scale. Asta e preferatul meu, care pot să fac scale down. Puteam să fac un clutch. Da, accept să fac. Dar, sincer, cine cel mai aproape? Tu. M-am murit în aer. Asta, dap. Asta zic. Mulțumesc, jocule. Da. Pot să fac ofensă. Fac un clutch. God. Dragon Egg. City pe paletele aurii, ce floare cu un colibri, intră în apa mării și nu te temi, se înveță nouă prin rene și apoi pe paletele aurii, parce floare cu un colibri. Da. Am o grămadă plante. Fox. Oh, asta. Split. Oh my God. More fucking. Nu. Asta. Așa, deci nu mă interesează nimic. O să încerc.
Pentru ce te trebuie aia? Mulțumesc foarte mult, a fost foarte de ajutor. A fost, sincer, foarte de neajutor. Sunt aproape. Oricine. E un brut acolo. Brutalius. M-a spawnat un wolf. Da. Calm și liniștit. Calm și liniștit. Calm și liniștit. Nu te duci acolo. Scale down. Fac o iron bar-ul. Ha? Calm și New Ravager. Drowned. Nu. Așa. Calm și liniștit. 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 Așa. Calm și liniștit. Calm și liniștit. Dragul, încearcă să ai multe blocuri. Și încearcă să nu faci din astea mari. Calm și liniștit. Primul bloc. Carte. Un creeper. O să-l folosesc mai târziu. Am spanat un creeper să vă terorizeze. Calm și liniștit. Asta e bună. Calm și liniștit. Nu mă duc înspre el. El e puțin mai departe. Banner. Cel mai tare. Banner. Măcar am făcut pe o secundă. Slime. Așa, dragoș. Calm și liniștit. Mă duc în partea aia pentru că cel mai duc în partea aia. Calm și liniștit.
chiar nu vreau să fac asta, da! Hai, bă, da. Te rog, alege shuffle. În două fel down. Da, un buton. Cel mai tare. Aleluia, măcar un pot. Stai ce? Stai ce? Ha? Sunt Steve. Bine, scoatem, să încercăm să facem un scale down. O să merg pe modul pe atac. O să fiu atacant. Delfin, cel mai tare mob. Da. Aleluia. Cam atât a fost episodul și